O superundă galactică se îndreaptă spre Pământ. Separarea vibrațională dintre oameni. Ashtar Sheran. 22 octombrie 2023. Dragi frați și surori ai planetei Pământ, eu sunt Ashtar. Mă bucur să fiu din nou alături de voi în aceste vremuri, în aceste momente. Aceste momente care încă trebuie să-i separe pe cei care sunt gata de cei care nu sunt. Acum, asta nu înseamnă că mulți de pe planetă vor pleca trecând prin procesul morții. Nu vom spune niciodată asta. Dar asta înseamnă că, din cauza energiilor care vin pe planetă, a energiilor care au intrat deja și a celor care încă sosesc și în care este scufundată această planetă, datorită acestor valuri de energie despre care vă vorbesc, împreună cu cel care se îndreaptă către planeta Pământ ca un cumul al lor, veți experimenta un imens val de energie în viitorul foarte apropiat. Acest imens val de energie se pregătește să vină. Va separa grâul de neghină? Nu cum o înțelegeți voi, dar va aduce o separare a vibrațiilor. Între cei care vibrează la niveluri superioare și cei care vibrează la nivelurile inferioare va exista o separare. Nu înseamnă că vor părăsi planeta, încă nu este timpul pentru asta. Dar este timpul să vă faceți o profundă introspecție în interiorul vostru, toți, la nivel planetar. O introspecție, o scufundare în adâncurile interiorului vostru și să găsiți acea reverberație în voi care vă conectează nu numai la această planetă Pământ, Gaia, ci la toate planetele sistemului solar, la Soare, la toți sorii centrale ai galaxiilor și la Soarele central al Universului. Conexiunea cu sursa însăși a acestui univers. Aceasta este ceea ce se întâmplă cu aceste valuri de energie și cu acest val major care vine, care îi va afecta pe foarte mulți, nu ca schimbare planetară sau ca evenimentul în sine despre care s-a vorbit. Nu încă, ci ca o schimbare majoră a energiei care va reverbera în galaxia întreagă. O reverberație care vă conectează pe toți, care vă va face să deveniți din nou unul. Și voi sunteți unul, prietenii mei. Voi sunteți unul, în relația unul cu celălalt. Sunteți unul cu noi în navele noastre, în flotele noastre. Sunteți unul cu agartienii din interiorul Pământului și unul cu toată compania cerului și cu toate ființele cosmice încă necunoscute vouă. Iar tu vei veni să-i cunoști, pentru că ei știu cu siguranță de voi. Ei vă cunosc pe fiecare dintre voi. Așadar, este timpul să ajungeți adânc în interiorul vostru și să găsiți acea reverberație din voi care vă conectează la întreg, deoarece întregul este conectat la voi. Eu sunt Ashtar. Apreciez întotdeauna aceste momente în care pot fi alături de voi și pot să împărtășesc aceste mișcări în acest fel cu voi pentru a continua să vă ajut pe calea acestei tranziții, această tranziție care pregătește pe fiecare dintre voi pentru marea ascensiune a voastră și a întregii planete. Toată pacea și dragostea mea să fie cu toți.
pentru acum și pentru totdeauna mai mult. Canalizat de James McConnell, traducere Valentina, lectură Cristina.